Da, dar Vlad nu a văzut-o. Păi ăla ai startul. De aia ați văzut. Deci, puteți să vă uitați sub orice, în orice. Chiar sub mâță. Dar nu mergi după ea. Tu vezi că tu mai ai și teritoriul celălalt. Vlad, vezi și tu. Unde a fost Alice? De obicei, într-un loc găsiți mai multe chestii. Tocmai am spus să meargă în altă parte. Da, bine. Uite cum o trucă pe lângă leagă. Da, mă, Vlad, nu te mai du după ea. Nu te mai du după ea. Sunt în multe locuri. Uite, Alice, de exemplu, unde a fost-o și ratat o chestie. Și, da. Vlad, du-te de acolo. Da. Pune-le în găleată pe cele pe care le găsești atunci. Unde ai găsit prima chestie? A doua. În copac, nu? Nu, dar și el a luat ce-o găsit și pentru tine. Ia-le, mapa toate pe care le găsești. Adunați-le și răscodiți tot ce găsiți. Hai că acolo clar nu mai este dacă ai căutat. V-am zis că puteți să ridicați orice, inclusiv pisicii. Mai bine o mai încoace. Da, trei ouă! Alice! Și pe lângă pom, și pe lângă tot. Vlad, s-a scăpat unul jos aici. S-a scăpat unul acolo. Uite-l aici. Hei. S-a scăpat din unul. Alice s-a dus pe partea altă. Mai caută și tu găleți răsturnate, chiar nu mai vezi. Nu te mai du în față, în față nu este, dar pe lateral s-ar putea să fie, pe acolo prin găleți. Lasă și pe Alice să le pun acolo. Pune-le pe toate acolo, Alice, ca să le poți căra, că mai aveți. Puneți-le în găleată să le puteți căra. Sau lăsați găleata acolo și mai trebuie să vă mai uitați. Da. Chiar nu este nicio zonă unde ați fost. Hei, ale era al lui Archie, uite-l. Par nebună dacă caut sub găleată. Mai zi o dată așa cu fața aia, par nebună. Nu, sunt prea nebună dacă mă duc așa. Acolo am găsit eu, ole. Uh-huh. Nu. A, nu trebuie să intrați înăuntru. Nu, încolo nu, dar pe lângă gard puteți să vă mai uitați. De la depărtare se văd. Da. Nu, no, pe acolo nu mai este. Mai aveți doar în două locuri de căutat. Oh, și de unde? Și chiar aproape, aproape de start. Cald? Tot aproape de start. Și mai aveți un loc. Unu? Da. Ah, mai un loc, da, mai un loc. Poate e ceva fructe? Încă de pe aici. Ți-am spus, mă, pricep la prădere.